de când nu ne-am văzut, multă vreme a trecut. Gemul vremii se învârtește, nici o clipă nu se oprește. Fie ploaie, fie soare, așa e vremea trecătoare. Stau acum și mă gândesc, timpul loc ca să-l opresc. Să fie veșnic doar vară, ba și un pic de primăvară, chiar și iarna o iubesc, dar toamna mă îmbogățesc. Nu știu sigur cum e bine, iată anul nou că vine, o crăiasă ca o floare, ce părere au Ioare? Azi e o mare sărbătoare, ne întâlnim cu mic, cu mare, sunteți veseli, ne zâmbiți, fiți noroc bineveniți. Vom răspunde fiecare la această întrebare. Care anotimp avea cel mai bun să stea? Vin din lumea cu nisoare, cu vacanță sănioare și aduc aici printre voi invitați fi mai de sori. Primăvara înverzită, vara caldă, însorită, toamna mândră și bogată, iarna albă, fără pată. Toate sufletele mele mă mândresc nespus cu ele. Spuneți, crai de răsărit, dacă bine v-ați gândit, care anotimp anume e cel mai iubit din lume? Întrebarea e foarte grea. Dacă aș ști, răspuns aș da. Dacă stau să mă gândesc, aș spune că îmi doresc tot în jur să întinerească, să nu mai îmbătrânească, să fim cu toți mugrași, diocei și toporași. Vino, dragă primăvară, răspundește peste țară flori de nori și brevenei, diocei și stânjenei. Sunt mândra primăvară ce aduce soare în țară, diocei și micșunele, ciripii de păsărele, iarbă verde pe câmpii, bucurii pentru copii, pomitos să înflorească, fructe bune să rodească, să jucăm cu bucurie, hora mare în câmpie. Primăvară mândorită, ești frumoasă și iubită ca o zână din povești, tot în jur întinerești. Crai frumos de răsărit, cât de frumos ai vorbit, fiindcă am fost alăsa ta, îți voi sta alături. Și tu, dragă crai frumos, poți să ne fii de folos? Spune-ne dorința ta, care ți-ai alegerea? Tocmai de la răsărit, cu dragoste am venit să vă aduc urări de bine pentru vremea care vine. Sincer, vă mărturisesc, zâna vară e fierbinte luminoasă, cred că e cea mai frumoasă de flori multe, parfumate și greu auriu bogat, caldă și frumoasă vara, hai vină la anunțat. Bucur să ponte de friză. Eu sunt vara călduroasă și sunt tare bucuroasă să fiu pe țorul soare luminez peste o vară. Mândre, zicere de greu, cresc înalte, până la brâu și când eu tot se știe, aduc numai bucurie. Veverițe, iepurași, ursuleți, drăgălași, toți se bucură cu mine că e cald și tare bine. Vară, dragă, bun venit, tare te-am mândrit. Ești frumoasă ca o stea, vrei să fii aleasa mea? Crai frumos de răsărit, cu drag mâna ce o întind, eu am fost aleasa ta și alături îți voi sta. Te iubim, mărite crai, să tu gânduri celălalt, ce anotimp vrea nume să fie stăpân pe lume. Mie-mi place măreția, robul bun și bogăția, toamna curat de bogate și cu fructe și bucate. Iubesc ploaia și răcoarea, fruntele ce aduc splendoarea. Păsă ce călătorești și pe noi ne părăsesc. Vino toamnă, toamnă, dragă, cu rod, până lumea întreagă. Chiar acum eu am sosit, mă bucur că m-ați poftit, să vă aduc roade bogate și urări de sănătate. Eu bat toamna lucile și auresc frunzele, îndulcesc merele și ploiesc perele. Vă îndemn să vă serviți, să alegeți ce poftiți, mere cu obraj de soare, struguri, pere gălbioare, prune, brumării, gutui și migdale amărui. Doamnă, tu cu măreția ta vrei să fii aleasa mea? Crai frumos de răsărit, cu drag mâna ți-o întind, eu am fost aleasa ta și alături îți voi sta. Spune, creule vitea, doare tu ai funecat, despre dacă cumva iarna e aleasa ta? Iubesc iarna cu nisoare și cu gerda și cu soare, cu steluțe albe în frunte și cu săniuțe multe. Oameni de prin ogradă, copii cu multe sănii, care ca și fac mătănii. Sărbătoarea de Crăciun ce ne aduce moșul bun. Hai de iarnă, te arată, te poftesc aici îndată. Eu sunt iarna fricuroasă și știu cât sunt de frumoasă, cu drag aici am venit și spun, bine v-am găsit. Copii, scoate săniuța, pechețuși, haideți cucuța, stele albe sclipitoare să vă aduc la sărbătoare. Seara să vă împodobească, dorința să vă împlinească, să vă aducă moș Crăciun tot ce are el mai bun. Mândră trăiasă de nea, vrei să fii aleasa mea, că ești cea mai minunată. Haide, dă mâna îndată. Cred frumos de răsărit, cât de dulce ai trăit, eu am fost aleasa ta și alături îți voi sta. Nu te superi, dacă vrei îți prezint prietenii mei, ușorul de zăpadă toată sala să-i vadă. Tinere danse ușor, sunt ghenuța cu ușor. Între cer și grie zbor, nici nu cobor. Sus e calm, mă fac zoi, jos e calm, mă fac noroi. Am prieteni mici și îndrăgesc pe copii. Iubesc toți copiii mici și mă cheamă Tremurici. Sunt un biet om de zăpadă, vin cu toții să mă vadă, însă ei nu se gândesc că la soare mă topesc. Poate aveți un frigider să mă ascund, iute în el. Sunt un furcușor
o gingaș, rece dar drăgălaș. Un asupra sărut, mai stau puțin și apoi mă duc. Mai sărut și o guriță și un obraz roz de fetiță, nu mă mai satur deloc, de nu m-aș topi pe loc. Vin din țara alegerilă și mă cheamă Frigurilă. Dați-mi un lot de tigaie, o căciulă groasă de oaie. Mai puneți-mi și un cojoc să mă încit cu voi la joc. Sunt Steluța Argintie și ca mine sunt 1000. Dacă vreți să vă jucați cu fulmici drăgălași, haide pe ghețuși cu guza, să vă dați cu săniguța, să zbrum cu toți pe față, să stăm până la primă. Am o gură de cărbune, multe știu, dar nu pot spune. Murculică mă numesc, fiindcă prea multe nu vorbesc, mă cam vâlpiu mă albesc, dar copiii mă îndrăgesc. Sunt un om răstăcut, vă salut și nu stau mult, doar o iarnă întreagă și apoi plec în țara mea. V-au fost adus prezentate anotimpurile toate și cu toții ați aflat care e cel mai minunat. Primăvara când sosește, toată țara înflorește. Vara e folositoare, coace grâul pe ogoare. Toamna încărcată vine, cu livezile ei pline. Iar iarna albă stea, aduce covor de nea. Fetele mele sunt toate, cu drag le aduc pe pământ, să vă aducă sănătate, mult belșug și spor la toate. Dragii mei, să arătăm că noi știm și să dansăm.